Vrei un scaun, picioare de grafit, pernă pentru șezut sau scaun cu brațe, cu carcasă din poliuretan și catifea, picioare vopsite bronz, cataloage cu multe materiale care le poți personaliza. Scaunele Reflexi sunt proiectate de designer cu multiple personalizări, șezuturi cu chingi elastice și poliuretan, cadre din inox, spătar flexibil pentru o postură corectă, poliuretan turnat la fabrica din Italia și croite de asemenea în Italia, toată gama de finisaje de metal periat, scaune dehusabile cu tapiserie bicoloră, vino în showroom sau le găsești pe site-ul mobileit.ro. Multe tipuri de scaune și fotolii ușoare. Fiecare scaun se poate personaliza pentru țesut și metal. Fotolii cu perne. Fotoliu York, foarte elegant și futurist. Fotoliu Nova, în mai multe forme și chiar și scaun de bar. Nova Comfort, un spătar matlasat. Scaunul Giada. Toate scaunele se asortează perfect cu structura și blatul meselor. Pot avea diferite dimensiuni, scaunele de bar au 65 sau 75 de centimetri. Picioare din lemn sau metal. Scaunul Perla. Cu Reflexi este foarte ușor să faci o compoziție de design pentru că finisajele se potrivesc. De la scaune la corpuri de iluminat, la mese, scaunul Sofia cu tapiserie bicoloră. Pot fi cu bază pivotantă. Scaune de bar cu masă tip bar, masă înaltă. Scaunele pot fi cu brațe, pot fi cu spătar înalt, foarte elegante și confortabile, durabile și rezistente. Scaunul Mavi îl găsești și pe showroom. Un scaun deosebit, care poate veni cu brațe, spătar înalt, scaun de bar, cusături impecabile, detalii realizate într-un mod croitoresc. Scaunul Ana, un stil Ludovic. Scaunul Lady. Vanessa. Picioarele pot fi cromate, pot fi alamă periată, titan periat, aur roșu. Scaun Giselle, scaun complet din lemn,
cu spătar tapizat și șezut tapizat. Multiple finisaje pentru partea de lemn. Scaunele din lemn sunt asociate foarte ușor cu mesele care au blat din lemn. Un scaun cu picioare de lemn și blatul mesei în aceeași nuanță și textură. Nuanța caldă a lemnului își pune amprenta împreună cu o catifea. Scaunul Bruna cu spătar flexibil. Denis Flex cu spătar flexibil. Reflexi aduce multă inovație pe partea de design și confort. Cu un scaun Reflexi totul are personalitate. Interiorul în care îl așezi se mulează pe scaun și pe masă. Stil inconfundabil. Scaune stivuibile și cu spătar flexibil. Scaune cu picioare îmbrăcate. Scaun Lilia, care poate fi foarte comod și pentru terasă, pentru că este confecționat din polimer și este și stivuibil. Sara. Aici este paleta de materiale, dar îți voi arăta și o parte din catifele. Varianta bicoloră. Se poate face tapiseria pe exterior și culoarea neutră pe interior. O catifea gen pluș. Modelul matlasat. În continuare catifea. Catifea este foarte elegantă pentru pentru scaune și materiale antipată. O catifea cu părul mai scurt, rezistentă la pete. Te aștept în showroom să-ți customizezi scaunul împreună cu masa.